Gabi Balint în fața unei noi provocări după ce a trecut prutul pentru a căpăta ceva mai multă experiență. Începe așadar partida cu Vaslui având lovitura de start, o primă minge a lui Raul Costin pentru Liviu Antal, unul dintre jucătorii nominalizați de Dinu Gheorghe ca fiind jucător cheie, periculos pentru defensiva Astrei, o defensivă care a încasat 28 de goluri. Bo și o greșeală de care poate profita acum Bucăescu, este foarte liber Antal, pasa este perfectă, Antal, penalti și roșu, nu! Jocul continuă. Iată faza foarte interesant de revăzut, Bucăescu găsește pasa pe culoar pentru Antal. Nu pare să atingă mingea Junior Moraes. Intervenția e totuși în afara careului și parcă atinge totuși cu crampoanele. Iată, aici se va vedea cel mai bine. Nu pare, din acest punct nu pare. Situație bună pentru Vasluieni. 14 goluri marcate din faze fixe în acest sezon. Sâmbărtean! Frumoasă, interesantă această execuție. E până la urmă cea mai mare ocazie acestei partide de până acum. Sâmbărtean e pe cale să facă un meci mare. Pătrunde Sâmbărtean, șut! Însă destul de slab al lui Sâmbărtean, acțiune frumoasă și are probleme acum Sâmbărtean, iese în afara terenului. Am văzut șchiopătând. Cinci goluri marcate de Sâmbărtean în această ediție de campionat. Spuneam însă, golgheterul echipei după plecarea lui Marius Nicolae este Celeban, cu 6 reușite. Centrare pentru Antal Bară! Superbă fază! Mingea îi vine perfect pe piciorul drept lui Antal. A doua ocazie a vasluienilor. Excelentă centrarea lui Milanov pe jos, între cei doi fundași centrali apare Antal. Vedeți că el va șuta. Sâmbărtean o face pe poartă, gol! Spuneam ceva mai devreme, Sâmbărtean e pe cale să facă un meci mare. Acum îmi susțin și mai mult părerea. Minutul 43, momentul perfect pentru a înscrie. Îi revine și zâmbetul lui Adrian Porumboiu, după ce l-am văzut atât de încruntat în acest retur. Sâmbărtean reușește să înscrie într-un moment perfect, cu două minute înainte de pauză. Iată execuția pe colțul scurt. Silviu Lung acuză jucătorii din zid, care cred că se poziționaseră mai degrabă pentru execuția lui Haralambus, însă nu pot să fii atât de neatent în momentul în care Sâmbărtean este lângă minge la o fază fixă. Care a preferat o pasă înapoi pentru Fatai, faultul lui Florescu, pentru care vede cartonașul galben și este al doilea. Astra rămâne în 10, iar Florescu a complicat foarte mult situația echipei sale. Iată faza, Florescu cu talpa în față, degeaba cred totuși că protestează aici mijlocașul Astrei, mai ales că era totuși un contraatac al vasluienilor. Pinge Junior Moraes, doar până la Stanciu. Stanciu continuă, are mingea pe piciorul stâng. Stanciu, pe lângă poartă. Pe Digi Sport 2 se joacă încă Atletico Real Madrid. Este să execute Budescu, centrare la care ajunge Fatai. Prea puțin totuși din partea Astrei. Corect, în inferioritate numerică nimic de spus. Dar cam aceasta este cea mai mare ocazie din această repriză secundă. Întotdeauna
Altfel, acum Fatai insistă foarte bine, Fatai cade și obține penaltiul. Intervenția lui Caue și Vasluiul va rămâne în 10. E, și reîncepe meciul. Am spus că totuși Gabi Balint e prea prudent în momentul în care scoate un jucător ofensiv. Sunt mâinile lui Caue pe Fatai și e penalti. E penalti, chiar dacă n-a fost o tragere evidentă, e contact. Caue depășit, imediat Fatai, e un atacant inteligent, simte mâna, e cartonaș galben pentru Caue, se joacă 10-10, iar Astra poate egala în acest minut 72. Budescu, gol Astra, 1-1, Astra revine în joc și se va juca altfel în ultimele 20 de minute ale acestei partide. Acum Balint îl pregătește pe Nedzipi. Ușor adversarul Jumise caută pasa pentru Mike Temangera. Ce viteză bună are Temangera! Șutul lui Temangera, gol! 2-1 pentru Vaslui. Excelentă viteza lui Temangera. N-ai fi spus că poate ajunge la acea minge. Deznădăjduit Ioan Niculae. Foarte bună finalizarea. Pasa a venit de la Jumise, bine din defensivă, Varela, continuarea lui Varela cu pasă pentru Stanciu, însă intervine Junior Moraes care se grăbește, însă nu mai au timp, Giurgiu Veni, o etapă foarte, foarte nefavorabilă.